Salutare prieteni, salutare la toată lumea. Bine ați revenit. Avem plus nou. Am ieșit avea o plimbare, am fost liber. Timp frumos, cald afară. Era ziua perfectă. Și după cum vedeți, m-am întors la motocicleta mea. Dacă tot v-am obișnuit în ultima perioadă cu evenimente petrecute pe stradă și clipuri luate din alte ieșiri, am și pentru azi unul. Așa că vă las să-l urmăriți. O să dau și la viteză normală și după aia în slow motion, ca să vedeți despre ce e vorba. Vizionare plăcută! E destul de clar ce s-a întâmplat acolo. Era acum câteva săptămâni, eram cu iubita și vorba aia, atenție la neatenție, s-a cam dus fața în curba aia. O fracțiune de secundă în care au trecut din fața alunecat. Nu știu cum am redresat-o, sincer. A fost o reacție de moment, un reflex, ca să zic așa. Dar am reluat-o ca norocul. Chiar pentru că era foarte periculos acolo. Dacă ați observat, din față venea o mașină și noi, alunecând, am pătruns pe contrasens, aproape, să zicem că eram pe linie. Și da, a fost o situație foarte periculoasă. Nu mergeam nici tare, dar na, se întâmplă dacă asfaltul e de proastă calitate, situații de genul se pot întâmpla. De asta tot timpul zic că cea mai bună chestie să ai grijă, să mergi încet, puțin, și să te gândești că tot timpul se poate întâmpla ceva, chiar când mai puțin te aștepți. Situații de genul te ajută foarte mult să înțelegi cât ești de vulnerabil pe două roți. Și vă dați seama că am redus considerabil viteza după eveniment. Restul plimbării s-a desfășurat la o viteză mult mai redusă. A fost un fel de atenționare, ca să zic așa. Printr-un clip de genul
vreau și să înțelegeți că nu-i tot roz pe motocicletă. Dacă eu sau Naked Dude sau oricare alt motovlogger de multe ori și multe clipuri le publică în situații ok, în care tot se desfășoară cum ar trebui, fără probleme, de foarte multe ori nu e tot chiar așa. Și situațiile neprevăzute se întâmplă. Și astea sunt lucruri la care trebuie să vă așteptați dacă aveți de gând să vă luați o motocicletă, sau dacă aveți deja, sau dacă e puțin timp o aveți. Trebuie să țineți cont și de chestii de genul. Da, acestea fiind spuse, vă salut cu respect, vă mulțumesc că ați vizionat clipul. Ca întotdeauna, dacă aveți sugestii, sfaturi, orice ar fi acolo, le aștept cu cel mai mare drag. Până data viitoare, vă mulțumesc că până data viitoare aveți grijă de voi, atenție mare și vă doresc asfalt uscat. V-am pupat!